Lângă drumul național, în străvechiul sat Borzești, acum cartier în partea estică a municipiului Ionești, vedem vechea școală transformată în anul 1994 în muzeu de cultură și artă religioasă. În spate se găsește Biserica Ortodoxă, monument istoric, ctitorită de marele voivod Ștefan cel Mare și fiul său Alexandru, sfințită în 1494 cu hramul Adormirea Maicii Domnului. Remarcăm lipsa turlei și absidelor laterale, modelul regăsindu-se la bisericile din Război și Piatra Neamț, ridicate de voivod în aceeași perioadă. Din partea opusă, dinspre sud, revedem biserica având în dreapta absida altarului. Exteriorul bisericii este decorat cu brâuri de cărămiză aparente, smălțuite, ochnițe mari, ochnițe mici și discuri policrome smălțuite. Biserica este construită în stil arhitectonic moldovenesc, în care se împletesc elemente bizantine și gotice. Remarcăm ferestrele mari în stil gotic ale pronaosului, în opoziție cu cele mici și înguste ale naosului și altarului. La vest de biserică se găsește un fel de turn clopotniță din lemn care adăpostește un trunchi de arbore, făcând trimitere la legenda construirii bisericii pe locul unde era stejarul în care a fost omorât de tătari un prieten în copilăria voievodului. Oficial, așa cum scrie și pe pisania pe care o vedem pe fațada vestică, biserica este ridicată într-o pomenire a Sfânt Răposaților moși și părinți, Ștefan născându-se și copilărind la Borzești. Intrăm în pronaosul bisericii printr-un portal în stil gotic. În față vedem mica ușă practicată în zidul despărțitor dintre pronaos și naos. Admirăm pictura cu influențe bizantine realizată de profesor Grigore Popescu în anii 2003-2004. Trecem în naos și vedem catapeteazma din zid care îl separă de altar. Lipsa turlei de pe naos este compensată prin crearea unei cupole semisferice. Revedem pronaosul prin ușa naosului. Lumina intră în forță în naos prin fereastra mică, îngustă. Vedem partea inferioară a iconostasului, în mijlocul ușile împărătești, mărginite lateral de ușile diaconești. Din pragul ușii stângi, aruncăm o privire în altarul semicircular, lipsit de proscomidiar și diaconicon, care sunt înlocuite de nișe în zidul altarului. De-a lungul timpului, afectată de invazii, dar și de cutremure, biserica a trecut prin mai multe reparații în anii 1776, 1879, 1904, 1940, 1994 și 2004. În poziția cuvenită, în colțul sud-vestic al naosului, sunt pictați ctitorii, voivodul Ștefan cel Mare, în spate fiul Alexandru, și care, prin mijlocirea Maicii Domnului, închină lui Iisus Hristos această biserică.